În istoria cinematografiei naționale nu sunt multe filme de teapa Omul merge după soare, fiindcă a apărut el taman 50 de ani în urmă, în decembrie 1961 a fost finalizat și de acum, după anul nou, a ieșit pe ecran larg. Și de ce așa atenție mare acestui film? Acesta a fost un film neobișnuit, pentru că cu filmul acesta s-a început dezghețul în cultura națională. Și iată că, încă fiind student la anul 2 în cinematografie, Valeriu Gagiu a adus la Moldova Film o ofertă, un plan de scenariu cu denumirea Omul merge după soare. Dar acesta era scenariul neobișnuit, cum era pe atunci. El era cam de 40 de micronovele legate pentru un singur personaj, pentru un băiețandru care are 5-6 ani și știți, băieții ăștia se interesează la toate, dar de ce aceea, dar de ce aceasta și mai departe. Și el, cătrăurând orașul Chișinău, cum era el atunci, 50 de ani în urmă, încă numai primele troleibuze, atunci apăruseră pe străzi, era încă o să vadă spectatorul și cum portul era, fostele numai decât trebuia să acopere genunchi, dacă era mai sus de genunchi, asta de nu era, nu știu ce așa. Și iată că asta a fost copilul dezghețurilor. Copilul dezghețurilor, pentru că și forma filmului și conținutul era ceva neobișnuit. Filmul nu e mare, merge o oră și 10 minute pe ecran, dar între această oră și 10 minute, 40 de novele, 40 de întâlniri unde el cunoaște și nașterea omului și moartea omului, că acolo este și o scenă la maternitate și o scenă cum îl înmormântează pe un șofer și așa mai departe. Și el, în această zi, care el a mers, parcă a mers după soare, el a cunoscut mai multe decât în acei 5 ani sau 6 care a trăit până atunci. Și această formă, desigur că era nouă și filmul a avut un mare succes. El e filmat, că el a primit premiul pentru imagine, pentru că imagine, în primul rând, culori, și în alt rând, e foarte bine culoarele sunt aranjate, că soarele câteodată se mai ascunde și în nori și știți cum în viață, nu totdeauna e soare, dar mai sunt pagini din viață care și în timpul noros. Și aici este și de acum și băiatul, parcă așa e mai trist când soarele e în nori. Când apare soarele iară, el însă înjărează să duci mai departe așa. Obștimea l-a primit foarte bine și cei oamenii de cultură și în genere, dar birocrația asta de partid a spus că nu-i bine. Prea mult modernism și una și alta și filmul n-a fost oprit pe ecran cum a fost Gorchie Ziorna. Filmul a rulat, dar a rulat mai în cinematografele astea, mai la margine, mai departe, dar totuși asta a fost un semn foarte bun, pentru că filmul acesta a fost ca un fel de manual la VGIC, mai ales la facultatea de operatorie, că acolo sunt foarte multe filmări care până atunci nu s-au efectuat. Totuși, filmul ăsta a jucat și mai joacă rol. El a intrat în istoria cinematografiei naționale ca un film din cele mai bune, care putem să ne mândrim și astăzi cu dânsul.